Să ne detașăm de ce am făcut până la ora asta, dacă am făcut ceva click de dimineață, post, să avem alte gânduri și încercăm să fim cu totul aici, să avem și energia și bucuria necesară pentru acest eveniment. Post? Nu este vorba de un concurs între voi, după cum bine știți. E firesc să mai și greșiți, da? Nu se întâmplă nimic. Important e să trecem mai departe. Post? Și să terminăm evenimentul. Încercați să vă faceți, să aveți o dozare bună pe tot parcursul, da? Post? Bun. Haideți, închidem ochii. Mocusu. Noi o să vă dăm materialele, cred că în ianuarie, tot, până le prelucrăm. Încălzirea. Haideți, aveți 10 minute de încălzire. Treptată. Creștem pulsul. Spate. Închide bine mușchii. Ne încălzim încheturile. Spate, stângă, dreapta. Haideți să rămânem cumva pe limit. Fără cheie. Aici. Ni. Sat. Și. Go. Rog. Sici. Haci. Go. Ciu. Se! Sotoki. Acesta este alfabetul din Ashwara Karate ce vă prezentăm acum. Aici. Ni. Sat. Și. Go. Rog. Sici. Haci. Go. Ciu. Se! Ghedamarai. Aici. Ni. Sat. Și. Go. Ru. Si. Haci. Go. Ciu. Se! Se! Ia. Se! Ni. Sat. Și. Go. Ru. Si. Haci. Mâncata pe eschivă. Go. Ia. Se! Rei. Os. Bine. Și din urmă, kata-sul de 7 Q. Ce grad aveți voi acum? 7 Q, da? Ultimul, kata. Kumite aici. Os? Probabil cel mai cunoscut kata din stilul nostru, kumite aici. Kumite aici! Cuminte aici! Iure! Se! 1! Se! Plătuți! 2! Unde te găsești? 3! Ni! Sân! Și! Ru! Ru! Si! Haci! Gu! Ciu! Se! Bine. Ceilalți? Schimbăm decât plăca, nu locurile. Și cu spatele spre ușețin pe mința, lovim Maua și Tsuki cu dreapta, ne punem puțin în lateral, da? Atenție la mine cu față spre public. Facem una la numărătoare și una la liber. Hai că mai vedem dozarea. Hai să facem întâi combinația. Jodar Maua și cu dreptul, da? Îmi dă rog la cap, sunt bine închis, ori cu o mână, ori cu două, dar de preferat astăzi lucrăm cu una și 1, 2, să zicem spate, 3. Ce? Da, am dat drumul, un minut, primul corect, luați-vă distanță, la dată mai mult. Nu te lăsa, 30, 30. Hai, hai.
Hai, ești aici în public, hai. Hai, Nico, bravo, stai în fața, Nico. Așa, hai. Hai, așa. E nici nu fuge, o diferență. 10 secunde! Haide! Ia-me! Os, bravo! Să începem. Cu primul grad, gradul de 7Q, centură albă cu tresă albastră. Nu trebuie să vă schimbați centura. O să-i punem noi ceva pe ea. Dragomir Rareș. 7Q. Nici vezi să nu mai ai energie, nu? Troică Ștefania, 7Q. Voi cu Alexia, 7Q. Acum trecem la gradul de 6Q. Din ianuarie să purtați centură galbenă, da? Pe care o comandăm tot din ianuarie. Angelescu Izabela, 6Q. Mai aveți cam 3 ani de karate, da? Ciobănică Mihai, 6Q. Vitezomanul grupei. Dina Alexia, 6Q. Leoveanu Ari, 6Q. Cârvu Vlad, 6Q. Ce m-am bucurat? Preda Cristina, 6Q. Vișineanu Ania, 6Q. Trecem acum la gradul de 5Q, centură galbenă cu tresă verde. La fel, nu trebuie să vă schimbați centură, o să punem o tresă. Călin Alexandra, 5Q. Ciobnitu David, 5Q. Matei Luca, 5Q. Îmi place spiritul tău. Bazilu Radu, 5Q. Și la tine la fel, același spiritel. Te din același aluat, nu? Vino și dă mâna și cu ele. Mă! Iotasa Vlad, 5Q. Foarte bine, da? Voiculescu Andra, 5Q. Andrei Suraili.